Acum am postat prima parte. Asta e partea a doua. Încă am rămas aici. Eu editam. Și bunica mea a dat, m-a strigat, de fapt, nu m-a dat. Îmi venea să spun, mi-a dat mâna, dar nu mi-a dat mâna. Wow. Acum! Ține, da? Deci așa o țin, da? Eu spun, mă ține până acolo. Sper să nu cad. Aia sper. Mult. Să nu cad. Nu cad. Bine! Stai! Stai! Poți să ții tu camera? Da. Poți să ții tu camera? Stai. Revin cu partea